Salutare toată lumea și bine ați revenit la un episod de Brawl Stars pe canalul meu de YouTube. După extrem de mult timp în care nu am mai postat deloc episoade de Brawl Stars și foarte mulți dintre voi am văzut că mi-ați scris și m-ați întrebat de ce. Pentru că pur și simplu nu m-am jucat. Probabil puteți vedeți și voi, am 3498 de trofee. Asta înseamnă că nu am mai prea jucat în ultimul timp. Poate așa câte un meci odată la câteva zile, câte 2-3 meciuri cu câte un prieten, în rest deloc. Dar recent am văzut că am strâns 50.000 de like-uri la clipul în care am băgat 500 de lei în Brawl Stars și asta doar datorită vouă, pentru că vouă vă place super mult seria asta și vă place joculețul ăsta probabil. Așa că mă simt nevoit să vin cu un clip de răspuns în care ar trebui să bag din nou 500 de lei, doar că am văzut că în momentul de față pe shop e oferta asta de 149,99 de lei care are 15 megaboxuri. Acum, în mod normal, eu ar trebui să bag 500 de lei și știu că probabil mulți dintre voi vă așteptați ca eu să bag 500 de lei. Așa că m-am gândit că vreau să deschid oferta asta de 150 de lei și dacă nu o să-mi dea o legendară și dacă, desigur, clipul ăsta o să strângă 30.000 de like-uri, știu, 30.000 de like-uri e o sumă la care probabil o să ajungem în vreo lună, asta dacă toți o să apăsați acum butonul de like, dar dacă o să facem 30.000 de like-uri și nici nu o să luăm o legendară astăzi, cu siguranță o să fac un alt clip special în care bag 500 de lei. Știu, e o sumă super mare de bani, în mod normal nu v-aș recomanda și nici nu aș băga eu atâția bani într-un joc, dar o să o fac pentru că asta înseamnă că vreți voi și dacă voi vă distrați văzându-mă pe mine cum deschid cutii, o să o fac. 150 de lei, pam, am apăsat, se procesează și oferta se cumpără în momentul de față. Mamă, payment successful, 150 de lei s-au dus din contul meu, dar nu regret nimic pentru că am și 540 de gemuri și 8200 de coinuri și 15 megaboxuri pe care urmează să le deschid acum. Fraților, nu uitați să apăsați pe butonul de like, vreau să strângem multe like-uri la episodul ăsta. Deci dacă mai vreți episoade de Brawl Stars și dacă vreți să mai fac un episod special în care bag 500 de lei, apăsați pe butonul de like. Acum hai să vedem ce o să ne cadă. Sincer am așteptări mari pentru că în ultimul timp au apărut o grămadă de brawleri noi. Probabil știți și voi, a apărut un brawler care se cheamă Max. Pe bune, chiar îl vreau super mult și au apărut și alți brawleri pe care poate o să-i vedem astăzi din boxurile pe care o să le deschidem. Așa că hai să începem. Sper că ați apăsat pe butonul de like, dacă nu ați făcut-o vă reamintesc. Nu vreau să o fac prea des, așa că probabil nu o să vă reamintesc prea curând, deci faceți-o. Și hai să vedem, ok, avem Bibi, avem Brock, avem Rico, avem Bo, avem Penny, gemuri și cam atât. Următorul chest, ar trebui să scrie 6 acolo în dreapta jos. Ideea e că nu mă pot abține să nu mă uit, pentru că efectiv e în privirea mea, da, mă rog. Aparent nu avem un brawler nou nici de data asta, avem Dynamite, Pam și avem 3 gemuri. Destul de puține gemuri, sincer. Oh, 6 iteme rămase. Asta înseamnă că o să avem un brawler nou, deci îmi doresc din suflet să fie o legendară. Nu știu dacă ați văzut, dar în episoadele în care am băgat pe 500 de lei mi-am dorit tot la fel de mult o legendară și totuși nu am reușit să o obțin nici cum. Dar poate o să reușesc astăzi și avem... Ok, avem Bea sau Bea, nu știu exact cum se pronunță, care e un epic brawler. Ok, e super mișto, sincer, mă super bucur că mi-a costat un brawler nou atât de repede. Dar fiți atenți că mai avem câteva chesturi, de fapt boxuri, că aici suntem în Brawl Stars, confund de fiecare dată. Și s-ar putea să luăm și o legendară. Știu, sunt șanse mici, dar s-ar putea. Până acum totuși merge super bine, așa că hai să vedem în continuare. Ok, avem din nou 6 iteme. Deci nu vine să cred ce noroc am, fraților. Cred că ați apăsat toți pe butonul de like și îmi purtați noroc. Oh my god, deci e super curios. Ok, avem pe Nita puncte, avem Jean, avem Barley și un gadget pe Frank, care nici măcar nu mă prea interesează pentru că eram entuziasmat. Aveam impresia că o să-mi dea un brawler nou. Dar continuăm. Ok, aici nu cred că am brawler nou. Am Frank, Tara, Jessie, Bo și Poco. Îs curios dacă atunci când îs 5 iteme jos, îs șanse să îți dea un brawler nou. Știu că sunt super mici dacă sunt, pentru că nu se prea întâmplă, dar totuși sunt curios dacă sunt. Așa că vreau să-mi ziceți voi în comentarii, să mă lămuriți, vă rog. Ok, 5 iteme din nou. Daryl, Jessie, Rosa, Dynamite și Pam. Destul de ok. Avem coinuri, Daryl, Bea, Carl, Rico, Tara și avem item nou. Nici nu m-am uitat în dreapta jos de data asta, sincer să fiu. Hai să vedem, că poate are gadget și aparent chiar e gadget pe Nita. Ok, nu prea mă interesează, avem gemuri. Continuăm, fraților.
5 iteme, asta înseamnă că nu o să-mi dea nimic nou. Ok, Bea, Frank, Penny, Daryl și gemuri. Ok, avem încă un box. 6 iteme din nou. Nici nu știu dacă sunt entuziasmat, deși deja mi-o dat la gadgeturi. Ar trebui să fie un brawler nou, frate. Chiar ar trebui. Ok, hai să vedem. Frank, Barley și avem un star power pe Shelly, care aparent ne dă 1800 viață instant dacă am sub 40% viață. Probabil voi deja știți toate star power-urile. Eu nu am jucat de atât de mult timp de când jucați voi, așa că nu le știu chiar pe toate, dar hai să vedem în continuare. Ok, avem 6 iteme din nou. Mamă, deci de ce îmi face asta, frate? Că efectiv îmi stă inima în loc. Pentru că am impresia că e brawler nou și s-ar putea să nu fie. Ok, avem un brawler nou din nou. Jackie, care e un brawler super rar. Ok, sincer, nici nu-mi pasă că e super rar și nu e legendar sau epic, dar sunt fericit că este, știi? Îmi plac mult de tot brawlerii noi. Ok, și boxurile continuă, fraților. Deci, aparent, box opening-ul ăsta e mult mai lung decât credeam că o să fie. 6 iteme din nou, ok. Îmi stă inima în loc din nou. Sper să nu leșin aici. Și avem încă un brawler nou! Oh my god, îl avem pe Max, care e un brawler mitic, fraților. Deci nu vine să cred că am vorbit mai devreme despre brawlerul cu numele meu Max și chiar mi-o căzut, frate. Și e al 3-lea brawler nou pe care îl iau. Deci aparent episodul ăsta merge super bine și mă super bucur că am cumpărat oferta asta. Și mai avem aparent mega box-uri. Ok, continuăm să deschidem. Deci, fraților, sunt super fericit. Avem 3 brawler noi deja. Apăsați pe butonul de like dacă vă place episodul și dacă vreți să mai facem episoade de Brawl Stars. Și hai să continuăm și hai să vedem dacă o să ne dea ceva nou din nou. Probabil nu chestul ăsta, pentru că am văzut că mai sunt 5 iteme. E ciudat că nu poți să vezi câte chesturi mai trebuie să deschizi, știi? Câte boxuri, mă rog. Ok, mai avem unul. Oh, 6 iteme din nou, mamă, frate. Deci, în momentul de față se joacă jocul ăsta cu emoțiile mele super mult. Ok, și credeam că e un brawler nou din nou. Voiam să sar, dar aparent avem un gadget pentru Tara. Nu prea știu care e faza cu gadgeturile. Cred că au fost adăugate recent, din câte știu eu. Dacă puteți să-mi explicați mai bine în comentarii, aș aprecia. Ok, și avem încă un mega box, dacă vă vine să credeți. Hai să vedem ce o să ne cadă aici. 6 iteme din nou, ca de fiecare dată. N-ar trebui să-mi dea un gadget nou din nou, pentru că deja mi-a dat o grămadă, așa că e gadget pe El Primo. Ok, continuăm. S-ar putea să mai avem? Nu mai avem deloc? Ok, ideea e că avem 669 de gemuri, cu care aș putea să deschid multe megaboxuri. Dar vreau să deschid în următorul episod, pentru că vreau să mai fac un episod, v-am zis, în care o să fac 500 de lei. Asta dacă o să strângem 30.000 de like-uri. Și vreau acolo, pe lângă aia 500 de lei pe care bag, să folosesc și gemurile astea. Dar pentru că voi ați apăsat pe butonul de like și probabil vreți, o să cumpăr megaboxul ăsta care e aici la Daily Deals, care costă 60 de gemuri, în speranța că o să-mi dea un brawler legendar. Probabil nu o se întâmple. Ok, nu avem brawler legendar, avem 3 gemuri și cam atât. Avem și un free box, hai să-l deschidem, că cine știe cum dă norocul peste noi. Și cam atât. Aș putea să cumpăr skin-uri. Nu știu dacă merită, eventual puteți să-mi ziceți voi în comentarii dacă ar trebui să cumpăr niște skin-uri. Vreau foarte mult să joc cu brawlerul Max. Ce face Rosa aia acolo? Efectiv stă în buș, nici nu se mișcă. Bă, până acum îmi place brawlerul ăsta Max. Ok, l-am distrus pe ăsta. Oh, mi-e puțin frică de Barley. Am impresia că așa-l cheamă. Nu știu exact ce face superul meu. Ok, am aflat. Aparent nu ceva prea incredibil. Și ăsta era super aproape să mă omoare. E bine că l-a omorât Ananas cu echipierul meu. Trebuie să am mare grijă să nu mor. Oh my god, m-a omorât Tureta, frate, pe bune. Ideea e că scuza mea e faptul că nu știu să joc cu brawlerul ăsta, pentru că e prima oară, așa că nu mă puteți critica. Dar totuși, aparent, momentan dominăm și s-ar putea să și câștigăm. Deci e bine. Ok. Sincer, tot n-am înțeles exact ce face superul. Adică pare destul de spectaculos, dar nu știu dacă e sau dacă doar pare. Doamne, ce cu aim-ul ăsta meu? Pot să jur că în Fortnite am aim bun, dar aici, aparent, pur și simplu nu se întâmplă. Oh, cred că ăsta îmi dă mai mult damage. Ok, deci superul îmi dă mai mult damage. Cred. Așa mi se pare. Sper să nu mă arunc cu echipieri și să pierdem.
Nu, am câștigat, ok, am făcut și niște trofee. Ok, hai să vedem ce am mai luat nou. Cred că am luat-o pe Bea, de fapt 100% am luat-o pe Bea, pe care o putem și upgrada puțin. Și hai să o selectăm și să jucăm la un showdown solo. Bă, oare dacă sunt mai aproape dau mai mult damage? Aparent nu, ok, aparent Bea e un brawler care se mișcă super încet. Dar probabil în momentul în care faci multe power-uri de-astea... Oh, nu vreau să vină pe mine bossul. Te rog, bossule, lasă-mă în pace, nu pe mine. Dintre toți oamenii care sunt aici, m-ai găsit pe mine, frate. Ok, cineva de aici, veniți, vă rog, și luați-l. Ursule. Ok, perfect, ursul ăla se bate el cu bossul, e un pic cam fraier. Ok, bossul aparent vine din nou după mine, lasă-mă, te rog, în pace. Ăsta are 4 power, nu prea vreau să mă bat cu el, aparent eu și ratez hiturile. Mamă, nu atât de ușor, bă. Sincer, nu prea place Bea, e mult prea slow pentru gusturile mele. Hai să jucăm un match cu... unde-i... Nita? De ce îmi zice că e New Nita? Cred că o am de mult timp pe Nita. Ok, Jack e celălalt brawler. Și brawlerul ăsta trebuie să fiu aproape. Oh, mamă, cum e ăsta, ești nebun. Ok, îmi place sincer ăsta. Cred că ăsta e cel mai amuzant brawler pe care l-am văzut până acum. Și sincer mi-e rușine că nu știam până acum de el. Mamă, deci cât de distractiv e să distrugi chesturile cu el. Până vine un player și o să mă omoare de la distanță și o să regret faptul că nu pot să atac de la distanță. Dar e ok, pentru că o să am suficient de multe power-uri de astea și o să pot să-i bat pe toți. Hai, încarcă-te. Și mă enervează că mai trebuie să aibă 240 și mai trebuie să-mi dau eu un hit prețios. Ăsta vrea să se bată cu mine? Bă, tu vrei să te bați cu mine? Bă, tu știi ce scheme am eu? Bă, nebunule, adio. Adio, frate. L-am luat puțin cam tare, adevărul e, dar mă subestima, frate, ăsta e adevărul. Îmi dau și superul, chiar dacă nu știu ce face, mamă, l-am distrus efectiv pe ăsta. Deci încep să iubesc tot mai mult Brawl Stars-ul și aparent ăștia s-au omorât. Ok, nu știu cum s-a întâmplat, dar am câștigat și sincer să fiu dintre toți cei 3 brawler noi pe care am luat în episodul de astăzi, Jackie e favoritul meu. Chiar dacă e super rar și ceilalți sunt mitici și epici, îmi place Jackie mai mult. Nu mă judecați. Oricum, fraților, cam atât a fost cu episodul ăsta de Brawl Stars. Sper sincer că v-a plăcut și dacă vreți să facem în continuare episoade din seria asta, nu uitați de like ca să strângem cât mai multe la episodul ăsta. Hai să deschidem și astea două boxuri pe care le avem aici, că cine știe când îți dă legendară jocul. Ok, apare nu astăzi. Ok, deci eu am fost Max și noi o să ne vedem data viitoare la un nou episod și înainte de asta vreau să vă zic că mai avem un loc liber în club, așa că grăbiți-vă să intrați.